Eu sunt pe o insulă într-o mare de noroi, cam așa aș putea spune că este și această clădire, o insulă colorată într-un cenușiu imens. Casa Pompelor, sub mâna unor arhitecți de renume, a căpătat o altă culoare și destinație. În intenția noastră a tuturor este ca acest spațiu să devină un spațiu pentru spectacole, pentru filme, un spațiu cultural. Am fost contraziși, în schimb, ieri de mulți dintre participanți care și-ar fi dorit să transforme această minunată clădire într-o grădiniță, într-o școală sau cei mai mulți s-au pronunțat pentru o biserică. Cred într-adevăr într-o nouă religie la care acest spațiu să slujească. Așa să ne ajute Dumnezeu. Fac și un flic-flac. Dovada că pământul e rotund.